și Dorel o filmare cu el. Care filmare? Ce filmare? I-am dat. Sunt aici cu Cocan, cu Quick și cu arabul ăsta așa. Și am încercat o jefuitură ăștia cu pulile astea mari. Și ce să zic, e greu cu noi pe zone. La orice oră vă lăchesc. Și când vă prind pe zone, uite, la fel ca ăștia, bă. Uite, la fel ca ăștia. La fel ca ăștia, ziceți, băi, căței mei. Hai, vă pup. Să se știe. Primele și una praia mea zice cu iamna și mă-i bag mai câteva. Tac, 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 voi cunoști-la. Una praia mea zice cu iamna și mă-i bag mai câteva. Так, вот треки, так. Орена болест, готова. Ама къде се намира той, бе? Ама да дойде при мене, ще го направи месец, ще го ям, ще му и ба майката, бе. Так, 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 так. Так, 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 так. Кой го носи, бе? Мота ми е виси.